frumos și bine v-am găsit la o nouă serie pe acest canal. Suntem alături de Robi. Salut! Și băgăm aici mare Wigman. Sper să câștigăm. Dacă vă place, apăsați butonul de like și abonați-vă la canal. Ce zici, mă, Robi, câștigăm meciul sau? Dar îi rupem, mă, băieți. Mamă, s-a actualizat CS, ai văzut? Da, și la mine. Se vede ciudat. Hai sus, hai sus. Ah, Verandă. Oleu, gata. Poți? hai, bă, mori, mă. Bravo. Ăla într-un unde-i? Chide ușa aia. Ce m-a speriat? L-am văzut pe la mort acolo. Da. Oh, ai greșit, băi. Unde-i? Uite-l, bă, pe verandă. Să-ți trag de timp. Stai și tu cheam, că ești la CT. Oh, l-am juice. Ți-ar da să fii fake. Ba nu. What? Unde fugi mă ăsta? Da. Ah. What? Ma. Da, hai. Eu cam USP și runda a doua. Nu-i veranda, că nu-i veranda, eu-s veranda. Uite-l! Ah, bun. Batem pe ăștia, zic. Da. Move it. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Hai, vină jos. Unul departe. Hai, bă, verandă. Da cap. Plantează-mă. A dat fake-ul. Bravo, mă. A plantat-o. N-are treabă. Trebuie să-l bați pe ăla. Atât. Opa, n-am văzut. Dar ai văzut, încearcă fake. Dar uite despre el, gen. Defusing the bomb. Și-a dat nesimțit. Dă-i! Bravo, mă, bravo. Bine, mă. Bine, mă. Ce avea? Snipe? A, da să zici... Nu lua, nu. Da. M-a dus sus cam shotgun. Nice. We are good to go. Flashbang. Throwing flashbang. Fă, am început să-mi dă flash-ul ăsta. Bravo. Alantul, nu-l văd. Departe. Nu mai. LOL. A dat omul. Ia să mă duc eu cu AUG forț pe el. Îi dau rachetă. Ah, da pauză, nesimțit. Throwing grenade. Ce am impresia că e jos? Ai grijă că e verandă. Nu mai e. Bravo. Îi la jos. Opa, e jos. E jos? Ah. Da. Fuștate. E jos, bomba jos. 69. 69, te rog, du-te și tăi. Nu. Nice. Au mi-au... Ce să-mi iau? Mi-au un AWP. Bravo.
your Oscar Mike. Opa. Uleu! Spate. Nu! Bă, nu pot să te cred. Am dat departe, ceva gen. Nu, dar nu se merită. Așa. Nu da, mă, că nu e. Nu da. Ba da. Acum. Nu, nu, nu. Dacă ți-am zis tu. Nu știai că smoke-ul vin. Bă, încărcam, mă, nu te cred, 79. Ah, bă, că-l băteam, bă, încărca, bă, nu te cred. Ah, Mi-au mag. of, hai. Grab your gear, let's go. Hai, boși. Departe, cred. Cred. M-am dus jos, m-am dus jos, dar nu-i. Până verandă. Nu mai e? Ah. Fac, Hai, era că să-i l-ai dau. omorât. Nu l-ai omorât. Nu dacă ne-am... Opa. Aici. E departe, unul, departe, unul. Aici, e aici, unul. Ah, mi-a dat Departe. flash, mi-a dat flash, full flash. Las Unul că era sunt să-mi aici. dea. Hai, mă, i-am dat lui unul mult, i-am dat lui unul mult. Ce zici, mă, boss? Bă, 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 bă. Am vrut să-i dau lama. Oh. Lasă-mi, dau spam. Cum știu eu. La fel, hai sus, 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 sus. Ah, bun, hai să-i distrugem emoțional. Throwing flashbang. Opa. Ah, tu ai tras. Eu am spart. Oh, mamă, ce mi-a dat, mi-ai simțit tu, de aici. Ai de ca. Bă, nu te cred. Ce Nu cred, joacă nu. omul meu. Iută-l! E acolo, e acolo, e acolo! Așa. Și ăla într-un tot aici. Mi-a dat pe perete. Și eu sunt perete. Cum mi-a dat-o? Ai, bă, mi-a dat 46 ăsta, bă, dai. Puteam să-l omor, dar m-a dat pe perete, nu înțeleg cum, dar în fine. Deci... Aolea. Și acum trecem la Tero. Ah. We must work together. Let's throw the flashbang. Veranda 1. E jos la apă, bulangiu. Ușor, băi, ușor. Încarcă. E aici, ai grijă. Bravo, mă, bravo. Aolea. Ce pro... Ați mă duc departe. Hai. Stai. Stai. Fac o schemă. Throwing the flashbang. Verandă. Hit. Părt. Bine, mă. Nu știu celălalt. Ăla-am tot pe ce, că parcă mă văd ceva pași. Ai grijă. Stai sus. E pe casă. Ai mică? Nu, aia mare. Ai grijă. Cum am ajuns acolo? Da, nu știu cum. Ai grijă. Încercă să-i dai, că eu mă duc... Hai că dau play. I'm planting the bomb. Stai așa, că nu-l văd. Unde e, mă? Sări jos. What? Unde-i? Jos. Ah, bă. GG. Let us go. Da. Flashbang.
Dacă urcă unul verandă, mare cap și da. Total? Jos. Bravo, mă. Nice. Uleu, eu am bomba. Să zici unde e Am celălalt. auzit scop. Hai, era. aoleu. Ce le-am dat la oameni? Ești bun. Ia să-mi iau și o leacă de... This is what we have been working for. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Departe, e departe la baza lui. Nu e problemă. Nu problemă. Bine, bă, mi-ești câștigat. Easy. GG. Wow, are 6 medalii. Now is the time. Da, cu flash. L-au toate grenade. Și E ăla încă? celălalt. E celălalt. Nu știu, uite-l. Bine, mă. GG. GG. Clutch Ah. King. Of, Clutch, că băi, lasă-o încolo. Hai că claci. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Florin și ne vedem data viitoare. Pa, pa.